Hai, ta. Păi aia, din ediție. Păi eu pentru ce-mi iau asta? Auzi, vine cu sticla aia și cu cana aia și cu aia. Și n-am voie să beau din pahar. I-am curățat. Tätä vastaa. Vai, i? Tu. Mä olen jääkiä. Ivanito. De să fiu eu aici? Ha? Eu n-am fost aici. Eu am auzit ceva de sus, de sop, cred că. Am auzit voce aici aproape undeva. Am fost în grădină la mama, dar nu aici. Când am sărit gardul, că nu-ți pot. Eu dacă vin pe poartă, că cheie am, așa că nu-i treaba mea. Ei, tu ești implicat. Ha? Nu eu, nu eu. Cameraman. Care e implicat aici? Eu complice, dar n-am avut încotro. Trebuie să joc și eu. Dacă cântă ora, trebuie să joc și eu. Mai trebuie în altă parte. Ha? Unde mai și ăla? Și a sus la mașină. După că să mă plimbați acum peste tot. Și-a fost implicată! Treaba ta? Am dat hai să văd să vreau o bere, vin acolo. Vă plimbă toată casa așa. Uite și Bibi fuge din spate. Aici la garaj aromul la cineva. Închisă mașina. N-am chei. Ștergător. Ștergătorul e față aici. Șmecherii. Dar nu se va trimite și la Mama Haifa, jos. Scoate în bil, nu se va. Mama poate. Ești implicată, poate. Nici nu. Ai scris la indicii o grămadă. Da, să-l bag pe foc. Nu, că poate nu mai găsești. Nu le arunca. De-aia au răduit și mă ajută să nu intru pe asta. Sau o facem mai des. Da. El putea să intru imediat aici? Zistesc tu? Rachetnă-i. Fă să iau. Aia de la Biladeno a mai rămas. Și cum funcționește asta? Ai cartușul lui Biladeno, care mai trebuia să-i dea. Nu mai reușit. Câte rușit. Mulțumesc frumos. Foarte fain. Voi de aia știi că ești. Dar tu ai scris pe ceva. Nu ai scris tu pe ceva. Da. Pe sonata de văr. Stop. Păi nu, nu e alt torț. Sau ce e aici? Nu știu, ce e aici? Și aia se încălzesc să topesc. Suflă în ele.
Bravo! Mai poate tu! Ura, mai poate tu! Nu prea mult! Să-ți trăiască